Noapte de decembrie. De Hector. Zbârcită și mare e pizda cea moartă și cade tot părul, tot scade scrumit, iar pula alături, trăsnită de soartă, cu nicio sloboză în ochi a dormit, iar scrotul cel roșu e aproape umit, și nicio sloboză în ochi a dormit. Zbârcită și moartă e pizda cea mare, sub floaca cea sură ea geme cumplit, sălbaticul penis răstriște o sfâșie, iar pula o privește cu ochiul țelit, și ultima dată ea a slobozit, și pula o privește cu ochiul țelit. E moartă și pizda, e moartă și pula, se bate în agonie scrotul veștezit, se zbate și urlă, și urcă cu încetul, dar cade la loc, înăbușit, iar părul tot țipă, dar el ce-a greșit? Se zbate și urlă și moare cu încetul, dar sperma din pizdă deodată clipește, pe pizdă aleargă, albastre năluci, sloboza gălbuie din scrot izbucnește, se urcă, palpită, de păr se lipește. Oh, spermă de aur, tu unde te duci?